Am făcut-o de oai. Tot mai de sus, de acolo, am dărâmat un palet. O tonă. Partea interesantă că era niște... Am un coleg care e săsăit, e polac. A început ăla să facă. I-am zis, taci din gură că te bag în benea cu asta. Nu știu, mai am vreo 3 ore de condus și parcă nu mai îmi vine. Au făcut supervisora o poză, o să o pun pe asta așa să vă arăt. Îmi place munca, de mâine nu mai vin. Pa, pa! Și încă ceva să vă mai zic. O prietenul ăla meu, care v-am spus eu, să mai uită și așa. Deci când dă paletul, face. Și eu mă miră faptul cum naiba de nu l-a dărâmat el și l-am dărâmat eu, că și nervă să fac așa. Probabil că mă grăbesc, dar nu știu de ce. Andreea e în legătură.